Astăzi am făcut tarta italiană scarpaccia cu dovlegei. Tai în rondele 2 dovlegei medii, o ceapă mai mare, într-o tigaie pui 2 linguri de ulei, adaugi dovlegeii și ceapa și călești între 7 și 10 minute. Nu uita să adaugi sare și piper negru. Într-un vas adaugi făină, mălai, usturoi granulat, apă, o lingură cu ulei și amestecăm. Adăugăm în aluat și zucchini și amestecăm încet. Într-o tavă punem hârtie de copt și adăugăm amestecul formând un strat subțire. Mai adăugăm deasupra și puțin ulei de măsline, puțină boia roșie și un pic de mălai. Băgăm la cuptor la 200 de grade și ținem până se rumenește. La mine a durat aproximativ 30 de minute. Vă doresc poftă bună și nu uitați să-mi dați un like!